Aventurile lui Luca și prietenii lui în țara viselor. Luca era un băiețel de 9 ani, curios și aventuros. Îi plăcea să exploreze pădurea din apropierea satului său, visând la lumii magice și la comori secrete. Într-o dimineață însorită de primăvară, Luca s-a trezit cu gândul la o aventură mare. Astăzi trebuie să găsesc ceva cu adevărat special, și-a spus el, privind pe fereastră. Păsările ciripeau, iar vântul adie ușor, aducând în aer miros de flori și iarbă proaspătă. Luca și-a pus rapid cizmele de drumeție, a luat o lanternă, o hartă veche pe care o moștenise de la bunicul lui și o sticlă cu apă. Știa că în pădurea din spatele casei sale există un loc secret, poiana cu stele. Cu inima plină de emoție, Luca a pornit spre pădure. Pe drum, a întâlnit-o pe Mara, prietena lui cea mai bună, o fetiță cu părul blond și ochi strălucitori. Mara, vrei să vii cu mine în pădure? Am găsit ceva foarte interesant, a spus Luca, zâmbind larg. Sigur, Luca. Întotdeauna mi-a plăcut aventurile. Ce ai descoperit? I-a răspuns Mara, entuziasmată. Împreună, au pășit în pădure, ghidându-se după harta veche și după instinctele lor de mici exploratori. În curând, au ajuns la poiana cu stele, un loc magic, unde iarba era atât de verde încât părea să lumineze în soare. Dar ceea ce au găsit acolo avea să le schimbe viața pentru totdeauna. Poiana cu stele era un loc cu totul special. În mijloc se afla o piatră mare, rotundă, cu simboluri ciudate gravate pe ea. În jur, florile străluceau ca niște stele mici, iar cerul de deasupra era atât de clar încât părea o oglindă a nopții. Luca și Mara au privit cu uimire. În timp ce se apropiau de piatră, au observat că simbolurile se aprindeau ușor, ca niște lumini mici care dansau. Ce crezi că e asta? A întrebat Mara, tremurând ușor de emoție. Nu știu, dar pare foarte magic, i-a spus Luca. Poate că e o poartă către o lume ascunsă. Deodată, piatra a început să strălucească mai tare, iar un vârtej de lumină s-a format în jurul lor. Înainte să se poată retrage, Luca și Mara au fost cuprinși de lumina magică și au fost trimiși într-o altă lume, o lume plină de culoare, ființe fantastice și aventuri nebănuite. Luca și Mara s-au trezit într-o lume cu peisaje minunate. Cerul era de un albastru strălucitor, iar peisajele se întindeau până unde vedeau ochii, păduri magice, munți înalți și râuri cristaline. Wow! Unde am ajuns? A întrebat Mara, cu ochii mari. Cred că am intrat în țara viselor, i-a spus Luca, încântat. Aici totul e posibil. Dintr-un tufiș s-au auzit niște sunete. Într-un moment, din spatele lor au ieșit niște ființe mici, cu aripi de fluturi și ochi strălucitori. Erau zâne. Bun venit în țara viselor, a spus una dintre ele, zâmbind. Numele meu e Lila. Suntem păzitoarele acestei lumii magice, dar avem nevoie de ajutorul vostru. Luca și Mara au ascultat cu atenție. Zânele le-au spus că o forță rea vrea să fure magia țării viselor și să o transforme într-un loc întunecat și trist. Trebuie să găsim cheia care poate opri această amenințare, vi-a spus Lila. Dar ea este ascunsă undeva în muntele cel mare, în inima pădurii întunecate. Voi continua povestea, dezvoltând aventurile, prieteniile și pericolele pe măsură ce Luca și Mara pornesc în misiunea lor. Perfect! Voi continua cu următorul capitol, dezvoltând aventura lui Luca și Mara în țara viselor, pe măsură ce pornesc în misiunea lor de a găsi cheia magică. Luca și Mara au ascultat cu atenție povestea zânelor și au înțeles că trebuie să găsească cheia pentru a salva țara viselor. Fără întare, au hotărât să pornească spre muntele mare, cel mai înalt și mai misterios loc din întreaga lume magică. Trebuie să fim foarte atenți, i-a spus Mara. Pădurea întunecată e plină de capcane și creaturi ciudate. Dar dacă găsim cheia, vom putea opri răul. Trebuie să-l urcăm. Dar e foarte înalt și plin de pericole, i-a răspuns Mara. Trebuie să fim foarte atenți și să ne ajutăm unul pe celălalt. Cu inima plină de curaj, cei doi au început să urce pe poteca abruptă. În timp ce se cățără, au întâlnit o pasăre vorbitoare, care le-a oferit un sfat.
Pentru a ajunge la vârful muntelui, trebuie să treceți peste podul de gheață. Dar fiți atenți, căci e foarte alunecos și poate crăpa dacă nu mergeți cu grijă, i-a spus pasărea. Luca și Mara au mulțumit pasării și au continuat drumul, trecând cu grijă peste podul de gheață, care scârția sub pașii lor. În final, au ajuns în fața unei peșteri întunecate, unde se afla intrarea în inima muntelui. Suntem aproape, i-a spus Luca. Acum trebuie să găsim cheia. Intrarea în peșteră era învăluită în întuneric. Luca și Mara au aprins lanterna și au pășit cu grijă înăuntru. Înăuntru, pereții erau acoperiți cu cristale strălucitoare, iar ecoul pașilor lor se auzea ca un ecou îndepărtat. Trebuie să fim foarte atenți, i-a spus Mara, ținând strâns mâna lui Luca. Poate fi plină de capcane. Pe măsură ce avansau, au întâlnit o serie de obstacole, podele false, capcane cu săgeți și pasaje înguste. Dar, cu ajutorul inteligenței și curajului lor, au reușit să le evite. După câteva ore de căutări, au găsit o cameră mare, unde în centru se afla o cutie de piatră, împodobită cu cristale și simboluri magice. Înăuntru, strălucea o cheie de aur, cu o piatră prețioasă albastră în vârf. Asta e cheia, a exclamat Luca, fericit. Dar în același timp, din întuneric s-a auzit un zgomot ciudat. Un monstru mare, cu aripi de sticlă și ochi roșii, a apărut din umbră, blocând ieșirea. Nu vă temeți, i-a spus Mara, cu curaj. Trebuie să luptăm pentru a salva lumea. Luca și Mara s-au pregătit pentru luptă, știind că această bătălie era esențială pentru salvarea tuturor. Vrei să continui cu următorul capitol, unde ei trebuie să învingă monstrul și să ia cheia? Perfect! Voi continua cu următorul capitol, în care Luca și Mara trebuie să înfrunte monstrul pentru a putea lua cheia și a salva țara viselor. Monstrul cu aripi de sticlă și ochi roșii se apropia încet, zgomotul pașilor se umplând camera cu o tensiune apăsătoare. Luca și Mara s-au uitat unul la celălalt, știind că trebuie să-și folosească toate resursele pentru a câștiga. Trebuie să fim inteligenți, i-a spus Mara, încercând să-și păstreze calmul. Nu putem să ne luptăm direct. Trebuie să-l păcălim. Luca a avut o idee bruscă. A privit în jur și a observat cristalele strălucitoare de pe pereți. Poate dacă reușim să-l facem să se uite spre cristale, vom putea să-l învârtim și să-i luăm cheia, i-a spus el. Da. Și dacă reușim să-l atragem într-un anumit loc, putem să-l blocăm, i-a adăugat Mara. Cei doi au început să-i arunce cu pietre mici și să-i strige, încercând să-l agite. Monstrul s-a enervat și a început să zboare rapid în cercuri, încercând să-i prindă. Luca și Mara au profitat de moment și au alergat spre cheia de aur. În timp ce monstrul se învârtea în jur, Mara a reușit să-l atragă spre un zid plin de cristale. Acum! A strigat Luca și a sărit peste monstrul, reușind să-i apuce cheia. În același timp, Mara a aruncat o piatră în cristalele de pe perete, care au început să se spargă și să cadă peste monstrul, acoperindu-le. Monstrul s-a zbătut, dar a fost prins sub stânci și cristale sparte. Luca și Mara s-au uitat unul la celălalt, ușurați. Am reușit, a spus Luca, ținând cheia strălucitoare. Acum putem merge să o folosim pentru a salva țara viselor. Da, dar trebuie să fim rapizi, i-a răspuns Mara. Răul nu va sta pe loc mult timp. Cu cheia în mână, cei doi au ieșit din peșteră, pregătiți să se întoarcă la zâne și să pună capăt răului. Luca și Mara au alergat cu viteză spre poarta magică a pădurii, cu cheia strălucitoare în mână. Zăpada de pe potecă s-a topit sub pașii lor, iar inima lor era plină de speranță și curaj. Când au ajuns în fața zânelor, acestea i-au primit cu bucurie și emoție. Lila a zburat spre ei, cu ochii plini de lacrimi de fericire. Ați reușit! Cheia magică! Ați adus speranța înapoi în țara viselor! A spus ea, îmbrățișându-i. Luca a scos cheia și a oprit-o în fața cristalului mare din centrul satului. Cu voce clară și hotărâtă, Mara a spus, este timpul să punem capăt răului și să restabilim echilibrul. Zânele au format un cerc în jurul cristalului și au început să cânte un cântec magic, în timp ce Luca și Mara au introdus cheia în cristal.
O lumină puternică a izbucnit, umplând întregul spațiu. Brusc, o energie pozitivă a cuprins întreaga țară a viselor. Monstrul de la munte a fost transformat într-o ființă bună, care a plecat în lumea de visuri, unde putea să-și găsească pacea. Copacii și florile au început să strălucească, iar cerul s-a limpezit, devenind albastru senin. Toți locuitorii din țara viselor au ieșit din ascunzători, cântând și dansând de bucurie. Luca și Mara au zâmbit, știind că au făcut ceva extraordinar. Ei au salvat lumea magică și au adus pacea înapoi. Am învățat că adevărata magie vine din curaj, prietenie și speranță, i-a spus Mara, ținându-le de mână pe Luca. Și că împreună putem învinge orice obstacol, i-a adăugat Luca, privind spre soarele care răsărea peste pădure. Și așa, aventurile lor s-au încheiat cu un zâmbet, dar și cu promisiunea că vor fi mereu prieteni și că vor veghea asupra țării viselor. Pentru susținere, vă rugăm dați un like și share.